Salut! După o vizită la Institutul de Fizică Nucleară ELI din Măgurele, ca elevi ai Colegiului Național Ion Creangă din clasa 11A, am dezvoltat curiozități pentru fizica nucleară. Așadar, am decis să facem un video explicativ despre radon, care ne afectează în viața de zi cu zi. Radonul este principala sursă de radioactivitate naturală la care sunt expuși oamenii. Acesta este un gaz greu care are tendința de a se acumula pe fundul văilor, în gropi și peșteri. Eliberat de rocile care conțin uraniu, radonul scapă din granit și roci vulcanice. Poate fi găsit în special în minele de uraniu. Acest izotop al radonului aparține liniei radioactive a uraniului 238 și este descendentul din a șasea generație. Se formează prin degradarea precursorului său, radiu 226. Se descompune în câteva zile în poloniu 218 prin emisia unei particule alfa. Lanțul de descompunere a uraniului 238 este de așa natură încât în orice moment se creează atât de mult radon cât dispare. Aceasta este legea echilibrului radioactiv. Radonatorul, după cum vedeți în imagine, este un aparat inventat în anii 1920-1930, care trebuia să permită radonului să circule în apa din baie și să ofere tinerei presupusele beneficiile ale radiațiilor. La momentul fotografierii, radiul în care se poate extrage radonul este atât de rar și atât de scump, încât se foloseau adesea pulberi și balsamuri false. La acea vreme, radonul era foarte apreciat pentru proprietățile sale radioactive. Radonul este un gaz radioactiv care se găsește în atmosferă în cantități mici. În cazul în care ar fi inhalat, totuși, radonul ar putea fi sursa dezintegrărilor radioactive din interiorul plămânilor. Descendenții săi solizi se pot fixa pe corp și iradiază cele mai sensibile celule ale bronhilor. În 1987, Organizația Mondială a Sănătății a identificat oficial radonul ca sursă de cancer pulmonar la om. Există o serie de căi diferite pe care radonul le folosește pentru a pătrunde în case, dintre care cea mai semnificativă este prin pământul pe care este construită casa. Odată înăuntru, radonul tinde să se acumuleze în zone închise, prost ventilate, cum ar fi podurile și beciurile. Un mod secundar de intrare este apa care circulă prin rezervoare subterane. În urma măsurătorilor făcute de noi cu ajutorul unui dozimetru, am observat diferența nivelului de radioactivitate dintre subsol și aer liber. În subsol avem aproximativ 0,129 de milisieverts pe oră, pe când în aerul liber avem aproximativ 0,123 de milisieverts pe oră. De asemenea, concentrația de radon variază în funcție de ora din zi și stilul de viață al ocupanților. Cu ușile și ferestrele închise noaptea, radonul se acumulează, pe măsură ce obloanele se deschid dimineața, casa este aerisită și gazul se risipește. Concentrația de radon în aer depinde de tipul de sol și de condițiile meteorologice, precum presiunea aerului, umiditatea, temperatura, precipitațiile și viteza vântului. S-a observat că concentrația de radon în aer crește semnificativ după o furtună. Graficul de mai sus arată variația concentrației de radon în timp pentru regiunea Masiv Central din Franța. Se poate observa că februarie este luna cu cea mai scăzută concentrație de radon, iar octombrie cu cea mai mare. În România, 16 județe înregistrează niveluri de concentrație ale radonului care depășesc pragul admis. Aceste județe sunt Alba, Arad, Bihor, Bistrița-Năsăud, Brașov, Caraș-Severin, Cluj, Covasna, Harghita, Hunedoara, Maramureș, Mureș, Sibiu, Sălaj, Satu Mare și Timiș. Acest videoclip a fost realizat sub îndrumarea doamnei profesor, cu ajutorul căreia am studiat timpul de înjumătățire al bariului 137. Acest element are un timp de înjumătățire de 2 minute și 51 de secunde, mult mai mic decât al radonului, care este de 3,8 zile. Și dacă vă interesează și pe voi mai multe informații despre fizica nucleară, intrați pe site-ul Radioactivity, de unde ne-am luat și noi informațiile. Mulțumim pentru vizionare și sper că v-a plăcut!